Hei, salut! Eu sunt Andrei Hleba și fac acest video pentru că m-am gândit că nu are rost să mă ascund și să renunț. Acum câteva zile am primit niște comentarii în care scria că sportul pe care îl fac e greșit și că e mult și prost și fără rost. Din punctul meu de vedere, mult și prost și fără rost este să nu fac deloc, să mă ascund și să renunț. Lucru pe care l-am făcut mulți ani în viața mea și acum regret acel timp. Și nu vreau să se mai întâmple asta. Nu vreau să se mai întâmple asta nici cu mine, nici cu tine care vezi acest video. Vreau să știi, chiar dacă primești comentarii, chiar dacă primești critici, chiar dacă oamenii nu sunt de partea ta, dacă tu știi ce îți place să faci, dacă tu știi ce vrei să faci în viața ta, chiar dacă nu primești, eu știu, nicio apreciere, nu primești ceea ce vrei tu, ce-ți dorești tu să ai, chiar dacă nu primești, fă în continuare ceea ce îți place, cu multă pasiune și dedicare. Fă-o din suflet, de aici, din bucuria ta, să se vadă că e acolo bucurie, să se vadă că acolo e plăcere. Pentru că va însemna mult. Știi pentru cine? Pentru tine. Anii aia în care poate ai căzut în groapă pentru că alții ți-au spus că nu ești bun, că nu ești pregătit, că nu e de tine, că e o prostie ce vrei să faci. Nu-i crede. Oamenii aia nu știu. Ei nu știu. Ei nu știu cât poți tu de mult să faci. Ei nu văd ce poți tu să faci. Ei nu au încredere în tine. Tu ești cel care contează. Gândirea ta contează. Acțiunile tale contează. Nu ei. Ei sunt doar acolo niște pietre. Niște chestii care vorbesc. Niște greieri care nu poate să tacă. Știi? Dar tu ești cel care face. Tu ești cel care produce visul. Cum? Prin acțiuni. Prin bucurie. Prin fericirea ta. Dacă pentru tine e important să faci sport, e foarte bine să-l faci. Dacă pentru tine e important să dansezi, e foarte bine să dansezi. Dacă pentru tine e, eu știu, important să colorezi, sau pur și simplu să stai și să faci o meditație. Dacă pentru tine e important și frumos să faci lucruri din origami. Dacă pentru tine e important orice artă, să cânți la un instrument, să, eu știu, chiar și să te uiți la un film și să scoți idei importante din el. Dacă pentru tine asta e important, dacă pentru tine e important să citești o carte, da? Și la finalul ei, când ai terminat-o, poate să o reiei dacă nu ai înțeles ceva. Dar ideea e că ai citit-o, ai făcut lucruri. Timpul n-a trecut degeaba. N-a trecut. Dacă te uiți la video și la webinare și asculti audiobook-uri sau tot ce poți tu să faci, fă-i pentru tine. Pentru tine o faci. Nu te opri pentru oamenii ăștia care n-au ce face. Deci pur și simplu n-au ce face. Dacă doar gura e de ei și dacă doar asta poate să zică, dacă nu poate să zică altceva decât să te oprești și că nu ești pregătit, tu chiar crezi că nu ești pregătit după toate lucrurile care le faci? Tu chiar crezi că nu ești pregătit? Tu chiar crezi că toate lucrurile astea nu contează? Tu chiar crezi că, eu știu, entuziasmul pe care îl ai chiar nu contează? Chiar e greșit tot ceea ce faci? Tu chiar crezi asta? În străfundul inimii tale, în străfundul creierului tău, crezi asta? Sunt sigur că nu. Și atunci, și de unde știu asta? Știu
eu știu, din puterea ta, din enervarea ta pe ei. Știu că tu nu crezi. Nu crezi ceea ce îți spun ei. Tu crezi că poți. Tu crezi că ceea ce faci e bine. Pentru cine? Pentru oamenii din jurul tău o faci. Tu așa crezi că o faci pentru oamenii din jurul tău. Pentru copiii care se nasc. Pentru părinții care ar trebui să stea lângă copii. Mai ales în aceste momente. Să stea împreună, să se iubească, să-și dăruiască iubire, să-și dăruiască apreciere, să-și dăruiască bucurie. Pentru că acei copii care acum stau în case au nevoie de asta. Au nevoie să știe că atunci când, de exemplu, spală un vas, așa cum îl spală, că fac, eu știu, strop peste tot. E foarte bine că spală vasul. E foarte bine că au vrut să-ți facă ceva. Înțelegi? Nu știu dacă mă înțelegi. Poate mă înțelegi. Așa. E foarte bine ca acel copil să știe că a făcut ceva. Pentru că acel lucru a venit din sufletul lui. El a vrut să facă. Înțelegi? Na, sper să înțelegi. Și dacă ai înțeles ceva din toată povestea care ți-am spus-o adineori, fă în continuare ceea ce vrei să faci, ceea ce îți propui să faci, ceea ce ești menit până la urmă să faci, ceea ce îți place să faci. Dacă ție îți place să faci sport, fă. Dacă ție îți place să desenezi, desenează. Dacă ție îți place să colorezi, colorează. Dacă îți place să cânti, cântă. Dacă îți place să faci orice ai face, fă. Dacă ție îți place să construiești, poate la final vei face case. Dacă îți place să desenezi, poate peste ceva timp vei face multe, eu știu, imagini, multe tablouri. Dacă îți place să colorezi, la fel. Dacă îți place să cânti la un instrument, poate vei face piese. Dacă îți place să faci sport, poate vei deveni antrenor. Da? Și chiar dacă nu devii toate astea, e foarte bine să le faci. Le faci pentru tine. Înțelegi? Pentru tine le faci. Pentru tine le faci. Nu le faci pentru oamenii ăștia care îți spun că nu poți, că nu ești pregătit. Nu pentru ei le faci. Le faci pentru oamenii care te apreciază. Da? Pentru oamenii care te apreciază. Pentru oamenii care te susțin. Pentru oamenii care sunt lângă tine. Pentru acei oameni faci asta. Dacă tu crezi asta, crede asta. Dar în fond le faci pentru tine. Pentru viața ta, pentru anii pe care îi ai în spate. Pentru că contează mult mai mult să ai în spate ani în care ai făcut ce ți-ai dorit, decât să ai în spate ani în care ai plâns că nu poți să faci, pentru că unii îți spun ceea ce îți spun, că nu poți, că nu ești pregătit. Mai bine ai în spate ani în care faci ceea ce îți place, decât să ai în spate ani în care nu faci nimic. În care stai și plângi și ești dezamăgit și îți pare rău și visele tale nu se construiesc. Visele tale stau în sertar. Uite, în sertar stau. În sertar stau. Nu lăsa visele tale să stea în sertar. Da? Ține sertarul închis. Ține sertarul închis sub cheie. Și visele tale construiește-le. Construiește visele tale cu ceea ce îți place să faci. Cu artă, cu muzică, cu sport, cu colorat, cu pictat, cu tot ce vrei tu. Fă asta pentru tine. Fă asta pentru inima ta. Fă asta pentru tine și pentru oamenii care te apreciază. Iar acum, hai să fac și eu asta. Și cum altfel să o fac decât pe muzică. Și o să pun și o melodie care mie îmi place foarte mult și care exprimă tot ce am spus până acum. Ia să vedem.
dată vreau să pun melodia asta, care pe mine mă bucură foarte mult când o aud. Se cheamă Fapte, nu vorbe. Ia asta. Ia asta dacă o găsesc. Da, am găsit-o. Așa. Dai un pic că sunt niște reclame aici care nu-mi plac. Așa. Să dăm un pic mai tare, să pornim ce avem de pornit și îmi spui mereu că mă iubești, că eu sunt numai una, dar nu înțelegi că mă rănești. Vreau să termin minciuna. Tot timpul când ne întâlnim, ai vorbele la tine, la fapte schimbi iubitule. Nu te pricep prea bine. No, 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 no. M-am săturat să te ascult, m-am săturat să aud prea multe vorbe. Oare cer prea mult? Eu m-am săturat să te ascult, m-am săturat să aud prea multe vorbe. Oare cer prea mult? Vreau fapte, nu vorbe. Fapte, nu vorbe. Fapte, nu vorbe. Fapte, nu vorbe. Îmi spui mereu că mă dorești, că eu sunt numai una, că doar pe mine mă visezi. Vreau să termin minciuna. Tot timpul când ne întâlnim, ai dumele la tine, la fapte schimbi iubitule. Nu te pricep prea bine. Nici nu mai știu de când tu nu mi-ai luat o floare. Promiți mereu că ajungi la timp, eu te aștept în parcare. Și dacă te sun să văd pe unde ești, pe unde ai ajuns, îmi spui că încă sunt pe drum, de fapt ești încă la duș. Nu mai suport să te aud toată ziua, bla bla. Nu faci nimic, vorbești prea mult toată ziua, bla bla. Ești atent la mine, nu-ți dai seama cum stă treaba. Cuvintele fără fapte sunt degeaba. Alo? Ciao, iubire. Uite, sunt încă în trafic. Pe bune, chiar, serios acum, chiar e foarte, foarte mult trafic. M-am săturat să te ascult, m-am săturat să aud prea multe vorbe. Oare cer prea mult? Eu m-am săturat să te ascult, m-am săturat să aud prea multe vorbe. Oare cer prea mult? Eu vreau fapte, nu vorbe. Fapte, nu vorbe. Fapte, nu vorbe. Oare cer prea mult? Eu vreau fapte, nu vorbe. Fapte, nu vorbe. Fapte, nu vorbe. Oare cer prea mult? Fapte, nu vorbe. Fapte, nu vorbe. 7, 8. Da? Mai bine faci fapte și vorbe. Merită să faci toate, de toate, dar să nu asculți de oamenii care spun că ceea ce faci e fără rost. Fă ceea ce ție îți place. Fapte și vorbe. Așa, ia de ce mai e pe aici.
dragoste. Și pentru că o faci pentru multe inimi și din inimă, o să pun melodia asta. Se cheamă Trei inimi. Bucură-te de gustul ușor și răcoritor al ceaiului Lipton Ice Tea Verde. Lipton Ice Tea Verde din frunze de ceai adevărat. Asta e ceea ce contează. A început în primăvară și părinții n-au știut că noi doi colegi de școală ne iubeam atât de mult. Locul nostru ascuns de lume, unde a fost primul sărut primul. Te iubesc timid primul, te iubesc mai mult. N-am avut nici când secrete, dar mai e ceva de spus. Între inimile noastre mai avem un loc în plus. Inima nu poate iubi pe jumătate, căci inima se umple de la trei în sus. Fericirea n-are aparat de măsurare, dar se simte tare de la doi cu plus. Zâmbetul când mergi prin casă, te împiedici de jucării. Cum ar trece viața noastră de n-ar exista copii, de n-ar exista prieteni, cine ar sta la masa ta? Ce-ar mai însemna iubirea dacă nu familia? N-am avut nici când secrete, dar mai e ceva de spus. Între inimile noastre mai avem un loc în plus. Inima nu poate iubi pe jumătate, căci inima se umple de la trei în sus. Fericirea n-are aparat de măsurare, dar se simte tare de la doi cu plus. Când două inimi bat la fel, duc dragostea la alt nivel. Din două inimi se fac trei și de la trei în sus, ca să ocupe toate locurile în plus. Inima nu poate iubi pe jumătate, căci inima se umple de la trei în sus. Fericirea n-are aparat de măsurare, dar se simte tare de la doi cu plus. Bun, bravo. Dacă nu știi de ce ți se știu. întâmplă anumite Știu de ce mi se lucruri în viață, ajungi să crezi că totul Ajuns să cred că totul îmi place și merită să fac. Asta este. Ia să vedem ce mai vine pe aici. Ce mai punem? Așa. Și știi ceea ce vreau eu să primesc de ziua mea? Hai să-ți arăt. Și cred că și tu asta vrei.
primim comentarii. Așa. Hai să mai pun încă o dată. Melodia asta. Hai să mai o pun încă o dată. Parcă prea repede s-a sfârșit. Unde-i? Așa, uite asta. Asta vreau. Așa, tot despre portocale e vorba. Așa. Acolo unde ești, aș vrea să fiu și eu. Și nu duc lipsă de nimic, ca atunci când sunt cu tine. Eu văd doar ochii tăi, în vise tot mereu. De când te am în viața mea, eu plâng de fericire. Dacă nu zâmbești, nu poți zâmbi nici eu. Hai spune-mi că ne vom iubi, că vei fi lângă mine. Aș vrea să te sărut, dar patul meu e gol. Mă stop încet de poza ta și mi se face dor. Aș vrea să am mereu surâsul tău senin. Mirosul tău ce seamănă acord de portocale. Plimbările prin parc, sub cerul argintiu. Și-mi place cum ne sărutam în fața casei tale. Aș vrea să am mereu surâsul tău senin. Mirosul tău ce seamănă acord de portocale. Plimbările prin parc, sub cerul argintiu. Și-mi place cum ne sărutam în fața casei tale. Dacă ar fi să pleci departe undeva, aș renunța la tot ce am, să fiu numai cu tine. Fără ochii tăi, eu nu aș rezista. E scris în stele undeva să te iubesc pe tine. Dacă nu zâmbești, nu pot zâmbi nici eu. Dar spune-mi că ne vom iubi, că vei fi lângă mine. Aș vrea să te sărut, dar patul meu e gol. Mă apropii încet de poza ta și mi se face dor. Aș vrea să am mereu surâsul tău senin. Mirosul tău ce seamănă acord de portocale. Plimbările prin parc, sub cerul argintiu. Și-mi place cum ne sărutam în fața casei tale. Aș vrea să am mereu surâsul tău senin. Mirosul tău ce seamănă acord de portocale. Plimbările prin parc, sub cerul argintiu. Și-mi place cum ne sărutam în fața casei tale. Aș vrea să am mereu surâsul tău senin. Mirosul tău ce seamănă acord de portocale. Plimbările prin parc, sub cerul argintiu. Și-mi place cum ne sărutam în fața casei tale. Mai bine faci asta decât să stai și să te amăgești.
Ia să vedem ce mai găsim. Uite, și știi pentru cine o faci? O faci pentru copii, o faci pentru tine, pentru anii în care o să te bucuri că ai făcut ceea ce ți-a plăcut, ceea ce tu ai crezut. Dacă tu crezi, uite, că toate astea, uite, vezi, aici am multe forme din origami. Știi? Pe cine o să bucure toate lucrurile astea? Pe tine și pe copiii tăi, când o să le arăți. Atunci o să vezi ce a contat să faci. Dacă pe tine te bucură să faci forme din origami, dacă pe alți oameni îi bucură acest lucru, fă-le. Dacă pe unii nu îi bucură și îți vine să le arunci pe jos și să te lași de ele, strânge-le. Strânge-le. Cu una câte una. Una câte una. Tot ce ai făcut, strânge. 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 Și dăruiește din inimă. Fă în continuare ceea ce ție îți place. Știi pentru cine? Pentru tine, pentru oamenii care te apreciază și pentru copiii tăi. Iar dacă copiii tăi fac și ei lucruri, chiar dacă le fac greșit, chiar dacă nu le fac bine, chiar dacă le fac foarte bine, susține, încurajează-i să facă ceea ce ei își propun să facă, ceea ce lor le place, ceea ce fac deja, încurajează-i. Încurajează-i să facă. Dar dacă ție ți se pare că ceva, eu știu, nu e la locul lui, de fapt totul e la locul lui, dacă ție ți se pare, știi ce poți să faci? Poți cu bucurie să-i aduci, de exemplu, eu știu, laptele care l-a lăsat pe afară și nu l-a pus în frigider, pentru că tu crezi că el, nu știu, nu l-a pus, dar el de fapt doar a uitat. Atât a făcut, a uitat și el. Pur și simplu s-a dus să se culce și a uitat să pună laptele în frigider. Nu ai de ce să-l cerți. Știi ce ai să faci? Știi ce poți să faci? Să te duci cu bucurie și să-i spui, uite, știi? Ce crezi tu că se face cu laptele acesta? Sau ce ai făcut cu laptele acesta ieri? Ce poți să faci cu laptele acesta ieri? Sau azi? Ce ai fi putut să faci ieri cu laptele acesta și ce poți să faci azi? Poți să faci azi? Asta e întrebarea. Poți? Eu sunt sigur că poți. Și ce are de făcut copilul? Are de făcut ceea ce poate, eu știu, a uitat să fac ieri. Dar nu e așa un capăt de lume încât să-l cerți. Un capăt ar fi ca el să cadă jos. Să cadă jos pentru că tu îl cerți. Asta ar fi un capăt de lume. O bucurie ar fi să-l înveți să facă. Să-i arăți cum se face. Și el să facă. În clipa următoare, în următoarele 5 secunde să facă. Pentru că așa o să înceapă să-i placă să facă. Și să te vadă pe tine că faci. Da? Deci prin acțiuni. Prin acțiuni făcute de tine, de el, nu prin comentarii și certuri, prin încurajări și susținere. Și bucurie. Și îmbrățișare după ce a făcut. Felicitare după ce a făcut. Pentru cine? Pentru tine. Pentru copiii tăi. Pentru oamenii care te apreciază. Forța Azul. Facem istorie. Aici, la Forța Zoo, vine Mihai Constantinescu! Mihai Constantinescu, primiți-l cu aplauze! Să cântăm, da?
E o lume minunată în care veți găsi numai copii. O lume cu mult soare și mii de jucării pentru copii. În lumea cu